sunt Alex, bine la canalul meu YouTube. Asta este episodul 2 din Survive the Killer. Yay! Haideți să vedem ce iese, dacă câștigăm sau nu câștigăm. Dar eu sper să câștigăm. Am jucat și eu un meci așa de 5 minute să văd dacă killerul era chiar așa de bun, dacă chiar sunt ăștia așa de buni. Și chiar sunt cam buni, așa că încercăm să scăpăm. Nu, harta asta, că nu-mi place. Haideți să vedem ce iese. Da, eu nu mai îmi fac prostia care am făcut-o înainte. Nu mai mă duc pe acolo, nici pe acolo. Nici nu știu unde să mă duc. Că nici nu știu unde se spawnează killer. Da, hai că mă plimb și eu pe aici. Ceva, tot e. De unde luare ăsta cheile, mă? Vreau și o chei. Te rog, spune-mi că nu-i pe fix pe lângă noi sau vin după noi. Sau nu mai vin și după noi. Asta este cam simplă, dar eu nu prea știu. Asta mă cam. Bineînțeles că-i după noi. Știu că este după noi. Trei lagă de sparte. Nice. Și cu cheia asta ce fac? Acum. Nu știu ce fac, dar nici nu cred că aș vrea să aflu. Mai bine găsesc și așa. Bun. Nu. Oh, de ce? Auzi, norocul ăsta infernal, să dau fix de el. Cel mai mare noroc, ia ziceți. Ce noroc mare am avut să dau fix de el. Noroc de la din 2020. Păi da. Dă-mi coagă, nu se mai... Avem două lucruri. Nice. Acum eu aștept aici la poartă de aici, nici că plec. Uite, fix aici asta. Pe pândă. Pândă. Stăm fix aici și pândim. Până când se deschide. Eu de aici nu pot să-mi explic cum să mai... Deci eu jos nu mă duc pentru că știu că acolo s-ar putea să fie killerul. Gata, a plecat, este nice. Eu nu accept cererile de astea care... Nu. Eu accept mai mult cererile de astea care sunt români. Nu la astea. Uite, ăsta Adi e român. Și ăla Dani e român. Ia că le scriu și eu salvă aici. Scuzați-mă un pic. Scuzați-mă puțin. Scuzați-mă că n-ați văzut. O să pândim aici până când trebuie. Uite, vedeți, în loc să scrie Adi Bercea, a scris Mercea. Cu M în loc de B. Sau poate a greșit el. Sigur a greșit el, dar oare asta este ieșirea? Că chiar nu știu harta asta. Mi se pare că am prins eu un episod ieri.
Dar nu știu dacă chiar am prins sau nu. Haideți să vedem dacă se este. După cum se vede, de acolo este ieșirea. Pa! Ați văzut cum am trecut pe lângă el? Noroc! Cel mai mare noroc! Nu pot să cred că nu am văzut. Oh, level 14! Nice! Bun. Ori 3 șanse de killer, nu, mulțumesc. Nu vreau. Ce așa n-am Roblox. Toată lumea scapă! Bă, ești nebun. Ăsta nu a omorât pe nimeni. Da, m-a omorat pe mine, dacă e. Da, aparent nu au făcut pentru că fu afectat. Pentru că, bă, dacă sunt aici, nimeni sigur nu va trece de mine, dar n-au avut îngăduința să se mai uite în jur pe acolo, să văd dacă mai e cineva sau să stea acolo chiar dacă era el acolo. Un băiat mi-a scris că îi place ce fac, așa că îi mulțumesc tare mult. Aș vrea să mi se alăture și el aici. Și să vină și el aici în seria mea de Roblox. Chiar mi-aș dori chestia asta, dacă ar vrea și el să vină. Ar fi chiar frumos dacă ar veni. Am fi doi și am putea să știm mai multe, ca să nu vă plictisiți doar cu mine. Și Slenderman este. Slenderman. Poate mâine sau azi mai fac un videoclip și o să încerc să mai bag pe cineva. Da, este surpriză deocamdată. Îl campează, n-are rost. Când scrie, că nu mai scrie no camping, atunci mă duc. Fie jos. Când tot îl campează. Nu am ce să fac, asta este. Nu mai stau eu după ei. Da? Și așa nu avem ce să facem decât să stăm aici. Nu e ăsta, eu credeam că ăsta este. Gata, dă-te ăla revive. Mergem ca să luăm și noi canistra de benzină. Mergem pe la băieții ca să nu fie urât. Aici în spatele scenei mi se pare. Da, uite, auzi de tot. Deci asta o canistră de asta frumos. Ia uitați cum stă el acolo, ce frumos stă de parcă nevinovat. Hai, am plecat. Stă de parcă e un om nevinovat. El nu e om, în primul rând, ok? El e Slenderman. Știm despre cine vorbim. A ieșit! Și fix nu vreau să bagă benzina aia acolo. Haideți să vedem pe ce loc suntem. La Escape sunt pe locul 7, oare de ce? La Revive sunt pe locul 4.
Și la kill-uri sunt pe locul 3. Să nu dea pe Nicol, să nu dea pe el, să nu dea pe mine înainte, că după poate mă ajunge și nu frumos. Deci poate mă dă și killer în episodul ăsta, că chiar aș vrea să-l testez pe The Purpose la un cermen. Chiar aș vrea să-l testez, să văd cum este. Că chiar n-am știut niciodată cum face. N-am dat deloc de el sau de un killer ca el. O dă-te pe King, iar. Opa. Mă frumos, băieți. Ăsta ne bate, ne căcăm pe noi. Scuzați-mă că am vorbit așa. Da, o glumă. Să știți că eu nu jur să nu dați pe mut, chiar dacă știu că dacă sunt părinți sau ceva pe lângă voi, să nu dați pe mut, că eu nu o să înjur pe acest canal. Sau să vorbesc cu eu nu o să înjur. Pentru că nu frumos să înjur. Eu sunt copil educat. Și așa cum am fost crescut, nu o să înjur niciodată. Haideți să vedem ce e, să-i dau de. Mamă, cum făcut. Dați-vă, băieți! Ați văzut și... Ați văzut cum au stat acolo. Au stat acolo bine, mersi, bă, pai că vreau să-l blochez pe ăsta pentru că ne dete de gol unde suntem. Ok, vă dădui de gol, dar voi nu vă gândiți la ceilalți oameni. Acum sunt și eu mai bun la de ăștia. Știu să dau mai bine revive. Și chiar știu să dau mai bine revive. O să aștept aici, chiar îmi plac urechiușele acestea, o să le păstrez. Să-mi spuneți în comentarii la episodul, la videoclipul cu promocodul dacă v-au mers. Lăsați fix până în ultima secundă. Că mi-am făcut eu un cod surpriză la sfârșit. Eu nu mai salvez pe nimeni, nu mai salvez, că n-am de ce. Ăla chiar este foarte bun și are level 25. Deci are level 25. Cum? A, da, băieți, voi ce planuri aveți în vacanța de Crăciun? Pentru că asta este prima zi. Eu chiar mă bucur. Ce planuri aveți pentru vacanță? Eu vă spun sincer, eu am planul să merg la munte pe 2 ianuarie. Nu cred. Aici stăm, ați văzut că nu m-a văzut? Cea mai bună ascultătoare. Nice. Suntem și fix lângă ușe. Să știți că o să fac un vlog la munte, o să fac. Că de ce nu? Da, până atunci cred că o să mai fac vreo 25 de episoade. Mamă, ăsta springi degeaba. Eu nu salvez pe nimeni. O spus
Stau aici până în secunda 13 și plec. Nu! Cum m-a văzut și pe mine? Acest criminal. Asta este, noi oricum o să scapăm. Pa! Ați văzut, am scăpat chiar dacă m-a dat pe jos. Nice. Bun, haideți ca să ducem combustibilul. Nice. 100 plus. Deci chiar nice. Nu pot ca să dau aia cum dau la murdăr în sus. Sau să o fac să dispară tabela. Sau leaderboard. Uitați voi câte kill-uri a făcut cel mai mare criminal și cel mai bun. A făcut... Mama, a făcut 50.823. Foarte mult. De ce nu mă dă pe mine? Și de ce îl dă pe ăsta? O contează. Cândva mă dă și pe mine. În episodul ăsta sperăm. Nu pot... Doctor de views. Nu, doctore. Dar cum se spawnă fix lângă mine? Dă-mi viață. Nu, ok. Nice, no camping. Și acum ar trebui să scap sau să câștig. Vă rog, salvați-mă. Inima bate de parcă... Mamă, și cum îmi bate. Dacă e să mor în pace. Stai așa, mulțumesc. Da, o să încerc. Poate vrea să facem timp, dar nu mă îngăduiesc. Că ar vrea. Da, ce v-am spus. Dacă ați văzut și voi, mereu când mă dă pe jos, nu vrea să mă salveze. Deci chiar nu vrea. Ce le-am făcut eu la jocul ăsta? Ce le-am făcut? Chiar aici nici nu știu că el se spawnează lângă mine, doctorul ăsta. Infernal. Pe harta asta chiar știam ascunsătoare bombă, bombiță. Da. Mamă, unde s-a urcat ăsta? Nice. Îl salvară, pe mine de ce nu mă salvară? Serios.
Ăsta încearcă să sară în cabina aia, dar nu poate. Sare prea din puțin timp. Și nu știu, e prea înalt, de asta nu poate. Are skin-ul prea înalt. Vedeți ce se întâmplă. Skin-ul înalt e un dezavantaj. Skin-ul mic e foarte bun. Deci un mare dezavantaj. Da, s-ar putea chiar să nu-l prindă aici. Deci chiar s-ar putea că el are un skin înalt. Și nu știu dacă o să-l prind, dar nu cred. Haideți să vedem câți bani avem. 251. Uite, ce e ca să strângem pentru ăsta. Pentru Siren Head. Ce ziceți? Să-mi spuneți. Să spuneți dacă vreți să strângem pentru el. Asta este moarte, e clar. Dar vedeți și voi cum sare. Vedeți cum sare. Deci care... Asta e moarte, e clar. Da. Și asta e moarte. Bine, e logic că e moarte. Ea nu scapă, că uitați și voi cum s-a blocat. Și nici nu mai are timp. Asta e moarte. Pa! Time's up. Patru kill-uri. Nice. Are level 31. De ce s-ar juca cu ăla când ar putea să se joace cu doctorul ăla? Cu Fantoma, cu Ghostface. Ascunzătoare. Cea mai... Serios. Ah, e Siren Head. Nice, Siren Head, nice. Mie îmi place Siren Head în 2020. A apărut, știu că a apărut. Ah. Avantaje. Nu! E un dezavantaj pentru mine. Așa. Băgăram. Ați văzut? Nu! Smoke. Mie nu mai îmi place Siren Head în 2020, să știți. Bun, deci cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi desigur ne vedem data viitoare. Pa, pa!